Bună ziua! Astăzi vorbim despre MCB-uri, adică siguranțele automate de tip miniatural. Vom afla împreună ce protejează ele, cum funcționează și care sunt diferențele dintre tipurile B, C, D, K și Z. Consider că este un subiect esențial pentru orice electrician sau pasionat de instalații electrice, pentru că alegerea corectă a unui MCB poate face diferența între o instalație sigură și una care se declanșează inutil. Un MCB sau Miniature Circuit Breaker e un dispozitiv de protecție împotriva suprasarcinii și a scurt-circuitului. Pe scurt, protejează cablurile și echipamentele electrice, nu oamenii. Pentru protecția vieții folosim RCCB sau RCBO. MCB-ul are două funcții principale. 1. Protecția termică, acționează lent atunci când curentul este prea mare pentru o perioadă mai lungă, prevenind supraîncălzirea cablurilor. Și 2. Protecția magnetică, acționează instant, atunci când apare un scurt-circuit și curentul crește brusc de 10 de ori peste valoarea normală. Practic, MCB-ul decuplează automat circuitul înainte ca temperatura să crească periculos sau înainte ca un scurt circuit să provoace daune. În interiorul lui există două mecanisme de declanșare. Primul este termic, bazat pe un bimetal care se deformează la căldură, iar al doilea este magnetic, care folosește o bobină ce generează un câmp electromagnetic puternic atunci când curentul devine prea mare, după cum vedeți și în imagine. Când curentul trece peste limita admisă, oricare dintre cele două mecanisme decuplează instant contactele, oprind alimentarea. Astfel, circuitul este protejat, iar instalația rămâne în siguranță. Deși toate MCB-urile arată la fel, ele nu se comportă la fel. Diferența o face curba de declanșare, adică de câte ori trebuie să crească curentul peste valoarea nominală, pentru ca siguranța să declanșeze. Această caracteristică e exprimată prin litere care le vedeți pe ele, B, C, D, K și Z. Deci fiecare având o destinație clară. Acum hai să vorbim puțin despre fiecare în parte. Curba B este cea mai comună în instalațiile rezidențiale. Aceste siguranțe declanșează la un curent de până la 3 până la 5 ori curentul nominal, cu un timp de reacție între 0,04 și 13 secunde. Sunt ideale pentru circuite rezistive, cum ar fi iluminat, prize obișnuite, aparate de încălzire, centrale termice. Avantajul principal este protecția excelentă a cablurilor împotriva încălzirii și incendiilor. Totuși, fiind foarte sensibile, pot declanșa uneori inutil la pornirea aparatelor cu motoare. De aceea, pentru circuite cu sarcini inductive, se preferă alte curbe. Curba C. Curba C este cea mai folosită astăzi pentru că oferă un echilibru între protecție și toleranță. Aceste siguranțe se declanșează de 5 până la 10 ori curentul nominal, de suportă fără probleme curenții de pornire ai majorității echipamentelor moderne. Timpul de reacție este între 0,04 și 5 secunde. Este curba ideală pentru locuințe mari, ateliere, birouri, garaje, spații comerciale sau oriunde avem o combinație de sarcini rezistive și inductive. Curba D este concepută pentru aplicații industriale și pentru sarcini cu curenți de pornire foarte mari. Aceste siguranțe se declanșează de la 10 până la 20 de ori curentul nominal, ceea ce înseamnă că pot suporta scurt timp curenți enormi, fără să sară imediat. De exemplu, un motor trifazat mare poate consuma de 80 ori curentul nominal la pornire. Un MCB de tip B sau C ar declanșa instant, dar D rezistă până când motorul ajunge în regim stabil. Timpul de reacție este între 0,04 și 3 secunde, iar protecția magnetică este calibrată pentru aplicații industriale grele. Se folosește motoare de putere, pompe industriale, ventilatoare mari,
transformatoare, linii de producție, compresoare și așa mai departe. E important ca aceste siguranțe să fie montate în circuite cu o rezistență mică a buclei de scurt circuit, astfel protecția poate fi întârziată. Curba K este o versiune industrială specială, aflată între C și D, dar cu o reacție extrem de rapidă la scurt circuit. Declanșează la 8 până la 12 ori curentul nominal, cu un timp de reacție de sub 0,1 secunde. Este foarte rapidă reacția. Este gândită pentru echipamente cu sarcini inductive mari și variații rapide de curent, redresoare, încărcătoare de baterii, convertoare de frecvență sau echipamente de turație variabilă și așa mai departe. Avantajul curbei K este că oferă protecție termică stabilă, fără declanșări false, chiar și atunci când curentul de pornire este ridicat. Curba Z este cea mai rapidă și sensibilă dintre toate. Aceste siguranțe se declanșează la doar 2 până la 3 ori curentul nominal, cu un timp de reacție extrem de mic, sub 0,1 secunde. Ele sunt folosite în circuite de automatizare, control și electronică, unde chiar și o mică suprasarcină poate distruge componentele, de exemplu în PLC-uri, plăci electronice, aparate medicale, circuite logice sau așa și așa mai departe. Datorită sensibilității lor, nu se montează pe circuite cu motoare sau sarcini inductive, pentru că ar declanșa prea ușor. Dar pentru electronice sunt cea mai sigură alegere. În concluzie, curbele de declanșare ale MCB-urilor nu sunt doar niște litere pe un plastic, deci ele indică cum reacționează siguranța la curenți de pornire și suprasarcini. Tipul B îl folosim pentru locuințe și circuite obișnuite, tipul C pentru combinații de sarcini rezistive și inductive, tipul D pentru motoare mari și aplicații industriale, K pentru sarcini inductive grele, sudură, redresoare și așa mai departe, iar tipul Z pentru circuite electronice sensibile. Alegerea corectă a curbei înseamnă instalație sigură, protecție reală și funcționare stabilă. Iar pentru protecția vieții, nu uita, RCCB-ul și RCBO-ul sunt esențiale. Mulțumesc că ați urmărit până la final. Dacă v-a plăcut acest material, nu uitați să dați un like. Numai bine și spor la treabă!